Doar câteva cuvinte, dragi prieteni. Absolut întâmplător m-am gândit să fac o mică înregistrare astăzi, 8 iulie 2026. Sunt pe dealul Patriarhiei, iată. Aici este o adevărată pădure. Este foarte plăcut, fiindcă s-a făcut umbră, însă nu știu dacă din punct de vedere urbanistic e bine să acoperi Catedrala Patriarhală cu copaci. Poate era bine să fie vizibilă din Piața Unirii. În sfârșit, am la mine lucrarea mea recent apărută în 2024 la editura Icon, Prăbușirea dictaturii regale, 36 septembrie 1940. O carte, zic eu, de succes. Și mă gândeam la câteva lucruri, apropo de cultură, apropo de mărturisire, pentru că e vorba și de mărturisire și adevărul istoric trebuie mărturisit și spunerea adevărului istoric răspicat și corect și onest este și asta o mărturisire a lui Hristos. Foarte puțini istorici, mă tem că foarte puțini istorici mai au curajul, îndrăzneala, poate nebunia pe care o am eu de a face niște lucruri în afara sistemului. Eu nu sunt un istoric al sistemului, eu nu sunt angajat să fac chestia asta. Sunt un istoric care se zbate în mod independent să publice cărți, să publice articole, să mărturisească, să facă cercetare, să meargă în arhive, să meargă în biblioteci și așa mai departe. Și asta este foarte, foarte greu, dar nu este imposibil. Iată, și curaj celor care vor să facă asta și li se pare că e imposibil, nu e imposibil. Cu condiția ca Dumnezeu să ne ajute și Dumnezeu să ne binecuvânteze munca de cercetare. Asta este o carte scrisă cu foarte mare trudă, cu efort, cu cercetarea în Biblioteca Academiei a unor publicații rare și imposibil poate de găsit în altă parte, presa din septembrie 1940, a unor arhive, la arhivele, în special la Arhivele Naționale României, Arhivele Naționale Istorice Centrale. Este o lucrare care a fost ținută așa la dospit ani de zile și la care am tot lucrat până când i-am dat o formă corectă. O formă împlinită, o rotundă, cum se spune așa, filozofic, când ceva e rotunjit, adică este împlinit, este desăvârșit. Și vă invit să o cumpărați, vă invit să o citiți. Eu am cumpărat aceste exemplare pentru că nu am foarte multe și mi le mai cumpăr și eu de la librării când mai am nevoie, de la librăria bizantină, care este aici aproape de dealul Patriarhiei, de dealul, vechiul nume este dealul Mitropoliei pentru bucureștenii vechi. Ea se găsește și la Cărturești, se găsește și la librăria bizantină, se găsește și la librăria Eminescu în București, deci poate fi comandată online. Vă îndemn stăruitor să o căutați și să o cumpărați, este doar 30 de lei. Este o carte, iată, este și prețul, se poate vedea că e cumpărată din librărie. Este o carte care a presupus muncă, dar și multă sinceritate și ca slujitor, sunt slujitor al lui Hristos și al adevărului istoric. Nu am acceptat niciodată ca istoric să mă prostituez, asta trebuie spus. Nu m-am vândut niciodată, pur și simplu fac la modul liber și cu foarte mare efort ceea ce fac, încercând să-mi fac menirea și slujirea la care m-a chemat Dumnezeu, aceea de istoric al neamului românesc, așa cum îmi spunea într-o dedicație frumoasă un fost profesor de la facultate. Istoric al neamului românesc este o formulă frumoasă și care îmi face plăcere să o citesc, să o aud. Într-adevăr, deși eu mă ocup și de istorie universală, nu doar de istorie românească, sunt în principiu și în principal un istoric al neamului românesc. Iar aceasta este o carte cum nu cred că s-a mai scris în istoriografia românească. S-au scris multe pe tema asta, dar nu în acest fel și originalitatea ei o veți descoperi cumpărând-o și citind-o. Am să mai vorbesc despre tema Prăbușirea dictaturii regale, deocamdată este doar în avant-goût, cum spun francezii, sau cum se spune în arta culinară, în amuse-bouche, ca să vă facă poftă să cumpărați cartea, și urmează să mai fac câteva mici videouri pe această temă. Doamne ajută!